Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la România 2050. În această seară am plăcerea să l-am din nou invitat pe Cătălin Iriciuc, psiholog, ținând cont de succesul extraordinar pe care l-a avut ediția precedentă în care am avut plăcerea să stăm amândoi de vorbă. M-am gândit că e indicat să mai facem una, poate chiar două ediții până la sfârșitul anului, pentru că eu zic că nu doar că avem ce vorbi, dar foarte multe din opiniile noastre converg spre lucruri pe care emisiunea aceasta încearcă de la înființarea sa, să le scoată la iveală, astfel încât să putem să aruncăm o privire onestă în viitorul țării noastre, ca să zic așa, până în 2050. Mulțumesc că ai revenit. Îți mulțumesc pentru invitație. Astăzi aș vrea să vorbim despre un lucru puțin plăcut, despre frică. Pentru că, din ce am urmărit în ultimul timp, toate anchetele jurnalistice oneste au ca numitor comun frica. Frica oamenilor de a vorbi, frica oamenilor de a fi cinstiți, frica oamenilor de a da detalii despre, dedesubturile necurate ale activității pe care o depun. O frică care mie mi se pare endemică în poporul român și cred că are rădăcini extrem de adânci, ținând cont și de istoria noastră. Și știu că ești și pasionat de istorie. Da, și e un hobby al meu. O să o luăm de la 48, poate chiar mult înainte de 48, aș vrea să ne întoarcem un pic în mileniul ăla întunecat, care din istoria noastră oficială, în istoria noastră oficială nu există. Mă refer la perioada dintre retragerea aureliană și cnezatele, din Oltenia, Litovoi, da. Seneslau, etc. Deci 1000 de ani pe care istoria noastră oficială îi ocolește cu măiestrie de multe ori, dar care, cred eu, nu pot fi negați, nu pot fi șterși din istoria noastră și cred că tocmai în perioada aia ni s-a format nou acest sentiment național de frică. Pentru că, neavând structuri statale puternice, stând mereu în calea migrațiilor, ai noștri au trebuit să retragă undeva în munți. E adevărat, dar nu e numai povestea noastră aici. Adică structuri statale puternice, în vremea respectivă, exista Imperiul Bizanț. Bizanțul. Ok. În afară de Bizanț, la nord de Dunăre, nu au prea fost. Bun. Dar eu nu cred că de acolo e sentimentul de frică, ci din perioada fanariotă, cred că ni se trage nouă. Atunci cred că s-a acutizat. Pentru că, spun asta pentru că în perioada evului mediu românesc, Mircea cel Bătrân, Ștefan cel Mare, Țepeș, Mircea Ciobanu, Petru Rareș și așa mai departe, Cantemir vorbește despre moldoveni că sunt curajoși, că trăiesc puțin, dar au o sănătate foarte bună, că se bucură de viață. Deci, cred că perioada a fost după dinastia Mușatinilor. Da, dar eu zic că evul mediu românesc, așa cum îl numești tu, deci secolele 14 până în secolul 18 la fanarioți, a fost, cum să spun, o perioadă de respiro, o perioadă în care ne-am revenit, o perioadă în care frica a fost combătută prin frică. Hai să fim serioși, Ștefan cel Mare și-a făcut Moldova puternică printr-un regim de teroare. Toți cronicarii sunt de acord cu acest lucru. Că era de grabă vărsătoriu de sânge adevărat, dar Vlad Țepeș la fel a rămas. Evident că da, a rămas ca un... Da, dar ambii au un numitor comun. Nu la toți. Adică știau foarte limpede. Da, un sat trebuia să dea 10 luptători, să spunem, dintre care 2 arcași, 5 infanteriști, un călăreț. Ok. Da. Dacă lucrurile se respectau, nimeni nu avea nimic cu ei. Dacă lucrurile nu se respectau, atunci era o problemă. Vlad Țepeș la fel. Da? Se pipăia să vadă dacă nu și-a furat singur punga de galbeni. Ok, deci nu era cu toată lumea la fel. Și atunci înțeleg că povestea asta a fost o chestie
de justiție și de comportament justițiar. Și de disciplinare, dacă vrei. De civilizare, că la urma urmei civilizația este o structură disciplinată a societății. Evident că da, dar nu s-a făcut așa, pentru că, da, au fost și abuzuri, cum sunt și acum și cum o să mai fie, dar nu ăsta a fost, cum să spun, caracteristica principală, ci, ca să-i spunem așa, predictibilitatea. Era foarte limpede. Ai urmat regulile, da, n-are nimeni nimic cu tine. N-ai urmat regulile, atunci avem o problemă și o rezolvăm într-un mod radical. Cred că povestea cu frica s-a acutizat, asta e părerea mea, în perioada de după al doilea război mondial. Când efectiv nu mai aveai voie să scoți, da, puteai să spui nimic împotriva partidului. Ca să nu mai vorbim să spui ceva împotriva unui om din partid, că circula acum vreo 10-15 ani, nu mai știu, când directiva NKVD-ului, că partidul nu greșește. Dacă un om a greșit, nu înseamnă că a greșit partidul. Luăm pe omul ăla de pe funcția de director de aici și îl punem pe funcția de director în partea cealaltă. Că și noi nu putem greși. Celebrele răsturnări de situație care acum par ilare, că cine ieri era sus, a doua zi era jos și a treia zi nu se mai vorbea de el. Că da, deci povești de felul ăsta. Dar psihologic am citit o chestie care mie îmi place și cu care cred că este reală. Ne naștem cu două frici. Prima este de zgomote puternice și a doua este de înălțimi. Toate celelalte frici sunt induse social. Începând de la frica de moarte, care e una dintre cele mai grozave frici și terminând cu, frica de șoare. Frica de moarte nu ne naștem cu ea, nu e instinctul de supraviețuire. Instinctul de supraviețuire înseamnă să fac tot ce pot să supraviețuiesc și frica de moarte e o poveste. Instinct de supraviețuire au toate speciile de pe pământ, da? S-au făcut cercetări pe copaci, de exemplu. Dacă îi agresezi, dacă dai cu toporul într-un copac, se transmite un semnal în zonă și toți copacii își întăresc structura. Și fac lucrul ăsta cei care fac case în copaci. Pur și simplu fac case de sticlă prietenoase cu mediul, o cameră, care fac în copac și întăresc structura copacului lovind un copac de alături. Ok? Deci toate speciile de pe pământ au instinctul de conservare. E foarte adevărat. Dar e la fel cu instinctul de hrănire. Tot un instinct. Și ăla ține tot de conservare, cumva. Sau... Ok, frica de moarte e o frică socială, indusă. Da? Pentru că eu nu pot să fiu și mort și viu. Adică, cum să spun, mi-e frică de ceva ce în timpul vieții mele nu o să fiu. Și din cauza asta frica de moarte poate fi, nu știu, suprascrisă de ideologii, de alte chestii. Da, e un lucru cu care se lucrează... Deci fanaticii religioși, de exemplu... Fanaticii religioși, de exemplu... Cei sinucigași devin sinucigași pentru că prin îndoctrinare li s-a șters frica de moarte. Da, dar nu e vorba neapărat de îndoctrinare. Acolo e o poveste de promisiune. Da? Adică promisiunea faptului că, luptând pentru instaurarea califatului mondial, de exemplu, sau pentru instaurarea islamului, și murind pe câmpul de bătaie împotriva necredincioșilor, ajung în rai. 72 de fecioare, orez... Munți de pilaf. Da, munți de pilaf. Da. Și atunci, asta e motivarea pentru care fac. Nu pentru dar mă gândesc cât de simplă trebuie să fie viața pe care o duci sau cât de, nu știu, sălbatică, astfel încât promisiunile astea să-ți separă raiul pe pământ. Știi, Mircea Eliade spune un lucru. Lumea cealaltă este o lume a minții. Și atunci, lucrul ăsta nu e numai în povestea lui Eliade. Starea de bardo din budismul tibetan, de exemplu, e același lucru, e într-o lume a minții. Știu eu, în creștinism, raiul trebuie cucerit de acum, adică să știu clar în ce rai mă duc de acum, trebuie să am experiența raiului de pe pământ ca să ajung în rai, în locul în care trebuie să ajung. Și așa mai departe. Toate tradițiile au povestea asta. Frica de moarte, moartea în toate tradițiile spirituale ale lumii, de exemplu, e unul dintre cele mai mari motoare de evoluție. Adică moartea mă poate face să nu pierd vremea. Da, da, uite, în creștinism, de exemplu, frica de moarte, specularea acestei frici și promisiunea reînvierii a consacrat practic creștinismul ca religie mondială. Adică e un fel de... Promisiunea reînviere, nu moartea. Adică, și e limpede, dar nimeni nu a supraviețuit pe pământ. Buddha a murit, Iisus Hristos a murit, profetul Mahomed a murit, nu mai știu. Da?
Sfântul Antonie cel Mare a murit, Serafim din Sarov și așa mai departe. Toți au murit. Și atunci nu pot să ajung acolo decât în felul ăsta. Minunat. Dar pot să cunosc sentimentele care sunt în legătură cu locul respectiv de pe pământul ăsta. Și sunt cazuri, cum a fost Iban Alexander, da? Doctor în științe, cercetător la Harvard Medical School, care a avut meningită infecțioasă, 7 zile de comă, șansă de supraviețuire de 3%, are 2 cărți scoase în care povestește ce s-a întâmplat, care au fost experiențele lui în alea 7 zile. Harta Raiului și cealaltă îmi scapă, nu știu cum se numește. Și sunt mulți oameni care au trăit experiențe de felul ăsta. Și experiențele astea le poți trăi așa sau le poți trăi practicând. Nu crezi cumva că aceste experiențe sunt la urma urmei foarte personale? Dumnezeu e o poveste personală. Dumnezeu, s-au făcut cercetări și e o carte publicată în limba română, cartea se numește Cum ne schimbă Dumnezeu creierul, și cercetători la Universitatea din Pennsylvania, 15 ani de studii au făcut pe chestia asta, utilizând aparatura de investigații cea mai modernă care a avut-o, computer tomograf și așa mai departe, toate astea. Ei, și au ajuns la concluzia că Dumnezeu este o idee și un sentiment. Dumnezeu este o idee când îl concep și un sentiment atunci când am atins sentimentul de Dumnezeu, când am ajuns acolo. Da? Și este evident că sentimentul e un lucru personal. Că nu știu să descriu sentimentele profunde. Da? Putem să conversăm despre ură. Știm amândoi ce înseamnă ura, știm amândoi ce înseamnă iubirea, dar dacă ne pune cineva, bun, scrie exact ce înseamnă asta pentru tine. Nu putem să scriem. Putem să doar prin comparativ. Adică aș vrea să-i fac nu știu ce, sau să sufere nu știu ce, sau să... Asta e ce vreau de la celălalt, dar ce e în mine e greu de pus pe hârtie, de verbalizat. Ei, o experiență de tipul ăsta se numește experiență de vârf, o numește Abraham Maslow în psihologie, da? Experiență de vârf. O experiență e și mai greu de pus în practică, că n-am cuvinte cu privire la ceea ce se întâmplă acolo. Și cei care citesc cărți, că sunt studii făcute pe experiențe la limita morții. Inclusiv sunt povești induse, adică sunt oameni care s-au oferit voluntar să ajungă să vadă ce se întâmplă în experiențe la limita morții. Mai mult decât atât, e o poveste cu Dumnezeu. De exemplu, a fost o emisiune cu Morgan Freeman și ăsta s-a dus și au făcut computer tomograf pe 2 oameni. Unul care credea în Dumnezeu și celălalt care nu credea în Dumnezeu, care meditau. La cel care credea în Dumnezeu, la injectare substanțe de contrast, globii frontali s-au aprins. Da? Erau activați. La celălalt nu, deși meditau la fel. Și atunci, concluzia care este că Dumnezeu face parte din conștiința noastră. Mai mult decât atât, se pare că avem o genă a credinței. Indicativ alfanumeric, alfa e Fox, da, are, nu știu, o cifră Fox și nu mai știu cum se cheamă. Da? Bun. Atunci nu pot să-l scot, sau pot să-l scot pe Dumnezeu din conștiința mea, pot să scot orice din conștiința mea dacă îmi propun să fac treaba asta, dar viața mea e searbădă, pentru că prezența lui Dumnezeu în viața mea aduce întotdeauna un plus. N-a făcut niciodată rău prezența lui Dumnezeu, măcar că mă face mai încrezător, îmi crește stima de sine și mă face mai încrezător în relațiile cu ceilalți. Atunci, nu crezi că sentimentul pregnant de frică și Dumnezeu sunt oarecum incompatibile? În ideea că cei care cred cu adevărat nu au frică. Cei care cred, a crede și a avea o experiență sunt 2 lucruri diferite. Sunt oameni care cred cu adevărat și se comportă nasol. Pe principiu, Dumnezeul meu e mai bun decât Dumnezeul tău și atunci îți dau un cap. Ok? Da. Și asta ține de credință. Dar cel care a avut o experiență infimă, minimă, în legătură cu Dumnezeu, deja nu mai are probleme. Pentru că, referitor la moarte, da? Tradițiile spun așa: moartea este la o lungime de braț în stânga mea, mă poate atinge când vrea. Atunci eu trebuie să învăț să trăiesc cu sentimentul ăsta, sau nu că trebuie să învăț să trăiesc, că e singur lucru cert. În viața mea e singurul lucru cert. Atunci, povestea este cum utilizez moartea în dezvoltarea mea. Și primul lucru pe care îl găsesc în povestea asta este să nu pierd timpul. Pentru că pot muri oricând. Și n-am timp nici să urăsc pe cineva, nici să mă lamentez, nici să dau vina pe cineva. Nu. Devin responsabil în legătură cu timpul pe care mi-l petrec pe pământ. Și atunci o poveste capătă un mare sens povestea. Dar tu vorbești de frici fundamentale.
frica de moarte. Totuși, eu zic că existența noastră ca popor în ultimii ani a fost marcată de frici, poate la fel de dureroase, dar privind retrospectiv nu sunt atât de fundamentale. Vorbim de frică de vecini, frică de, nu știu, de... Da, am citit un articol pe net care spunea așa, că un occidental... Frică de șefi, nu mai spun. Păi frica de șefi... Că imediat venim la povestea asta, că asta e o poveste grea în România. Spunea așa, în Occident, dacă te duci să discuți cu cineva, ți acordă încrederea până la proba contrarie. În România, da, asta e dreptul roman. Te primește cu cineva. roman, de când de 2000 și de ani. Da, în România te privește cu suspiciune până la proba contrarie. Da? E o răsturnare de valori. Da. Minunat. Acum, faptul că societatea mă face să trăiesc sau se străduiește să mă facă să trăiesc în frică, e o poveste care societății convine. Felul în care funcționez în societate determină felul în care funcționează creierul meu. Frica e o poveste a unei zone din creier care se numește amigdală. E cea mai atavică parte a creierului meu. Da? Acolo se întâmplă povestea aia cu luptă sau fugi. Dacă mi activează chestia aia, activarea amigdalei duce la dezactivarea lobilor frontali. Adică a gândirii cognitive. A gândire cognitive, a imaginației, a gândirii raționale și atunci e foarte interesant și benefic pentru cineva ca eu să gândesc în felul ăsta. Să ajung la faze, bă, e nasol să fac aia și aia și aia și aia și aia, că ce mi se poate întâmpla. Ok, dacă plec de la premisa care mi se pare corectă, da, să spunem, cu premisă corectă ar fi că nu sunt de pe lumea asta. Da? Adică, hai să dăm darwinismul la o parte, oricum se vorbește de povestea designului inteligent și așa mai departe. E un fel de struțocămilă. E un fel de evident că da. Dar să vedem. Ok, dacă ajung la faza asta, îmi mai e frică că șeful meu să-mi spună situația cu adevărat atât de gravă, adică până la toată urma ce pot să-mi facă? Șeful sau structura aia de stat sau nu știu. Pentru că asta, în cartea asta, cum se schimbă Dumnezeu creierul, ne schimbă Dumnezeu creierul, spune un lucru foarte interesant. Amenințarea cu iadul, în state sunt cercetările făcute, pentru că în România nu știu dacă ar ține chestia asta, dar acolo spune așa, amenințarea cu iadul poate duce la instaurarea sindromului de stres post-traumatic. Doar amenințarea. Bă, dacă nu ești așa și așa și așa și așa, iadul te mănâncă, ajung să fac sindrom de stres post-traumatic. Acum, în ceea ce privește pe români, românii au un spiritul românesc e unul de anduranță. Da, asta e tocmai, asta îl văd tot ca o consecință a istoriei noastre. Adică e o consecință a istoriei noastre, dar... Ne-am tăbăcit în frică Ne-am tăbăcit în de toate și atunci știm cum să umblăm printre... Cum să ne descurcăm, dar mie asta nu mi se pare ok. Nu e ok, dar asta nu e o problemă care să... Descurcatul ăsta e o poveste personală, dar e datorată societății. Dacă societatea e clădită strâmb, n-am altă variantă, trebuie să trăiesc. Adică în psihologie se numește mecanism de coping. Da? Adaptarea mea la o situație. Dacă societatea mă pune în situația să mă învârt pe după vișin, asta o să fac. Ca să funcționez altfel, trebuie să fac ceva. Da, totuși nu crezi că această permanentă frică și compromisul pe care îl facem noi descurcându-ne în mod personal fiecare dintre noi, creează în societate un cerc vicios din care nu ieșim și o să rămânem mereu aceeași... Ba da, dar asta, ca să fac schimbări în societate, trebuie să încep cu mine. Adică eu nu te pot determina pe tine să te schimbi. Pentru că o să spui, prietene, mai ușor cu pianul pe scări, că nu mă interesează povestea. Exact. O să găsești tot felul de... Bun. Singura entitate de pe lumea asta care e cu mine 24 de ore sunt eu. Și atunci e Mahatma Gandhi, da? Fii tu schimbarea pe care o vrei în lume. Cu mine să încep. Și dacă eu încep cu mine și tu cu tine și încă 10.000 de români cu ei înși și se schimbă, e, știi, teoria celei de-a 100 maimuțe. Pe urmă începe lumea să se schimbe. Pot să trăiesc în frică, e foarte în regulă. Mi-ajută la ceva? Nu. Da, nu, stai puțin. Țineți ideea. Cum adică e foarte în regulă să trăiești în frică? Eu credeam că Poți să trăiești în frică sute de ani.
Adică nu e niciun fel de chestie. Supraviețuiești, trăiești, da? N-ajungi la potențialul tău adevărat. Niciodată. Niciodată. Da. Asta e, dar poți să trăiești. Adică asta e o poveste de alegere personală. Aleg să trăiesc așa, da sau nu. Și n-are urmări clinice. Ba, are urmări clinice, bineînțeles. Frica, unul din lucrurile pe care le face frica este să cauzezi o formă de stres. Când intri la formele de stres, încep de la disfuncții, nu știu, ale sistemului circulator, endocrin și așa mai departe, până la îngroșarea vaselor sanguine, disfuncționarea defectuoasă a inimii, a creierului. Totul se întâmplă acolo. Pentru că, de exemplu, în creierul funcționează pe punți neuronale, da? Da, pe axoni. Se spune că fiecare neuron are memorie proprie și poate să facă conexiune cu orice alt neuron de oriunde din creier, dacă e excitat suficient de puternic. Minunat! Dacă eu creez o punte de legătură între neuronii bazată pe frică, nu folosesc zonele din creier care îmi sunt destinate ca ființă umană, pentru că nimeni nu mai are partea asta de imaginar. Da? Un animal, indiferent cât de evoluat ar fi, nu poate să-și imagineze ceva peste 5 ani. Sunt, în schimb, animale care au conștiință de sine și aici iar o poveste importantă. Dar dacă funcționezi, cu cât activezi mai bine puntea aia neuronală, cu atât accesul acolo e mai ușor. Și atunci poate să vină unul să mă sperie și zic, gata, am paralizat. Pe asta se bazează, sau asta este un precursor, să spun așa, a atacului de panică. Da? Te trezești cu căruțul în magazin și faci atac de panică de nimic. De ce? Că frică. Frica e bună? Da. Frica, pe de o altă parte, are rolul ei. Și durerea. Dacă nu ți-ar fi frică, da, ai trece Bulevardul Magheru când e circulația la 80 la oră. Da? Bine, la 80 la oră, de fiind serios, de ani de zile. La 3 noapte. La 3 noapte. Da? Ok. Da? Și atunci frica are rolul ei în viața mea. Că de asta mi-a fost dată și posibilitatea de a-mi fi frică. Da, dacă ajunge patologică, nu mai e. Și nu mă poate scoate nimeni, adică mă poate ajuta, da? Trebuie să mă ajute cineva să-mi arate unde e gaura în perete ca să ies din poveștile mele. Da, da, uite ce se întâmplă după la 26 de ani de când teoretic ar trebui să renunțăm la frică, da? E mai rău, parcă, din anumite puncte de vedere. Adică, nu știu, toată lumea, e un fel de complicitate de asta națională, așa, când e vorba de ascuns Batista pe băgat țambal. noi sub preș, suntem, stăm bine acolo. Da, așa este. E o complicitate națională. Când tot vorbeam de religii fundamentale, cam toate spun că adevărul te va face liber, nu? Nu doar creștinismul. Foarte limpede. Toate. De ce preferăm noi să trăim în minciună și în frică, până la urmă? Păi e o alegere personală. Deci tu, exact cum spuneai, dacă nu ne schimbăm cu noi... Fii atent, e o poveste... Bun, poate să vină cine? Un lider. Da. Să spună, până aici, cu frica, hai, îl crezi? Adică dacă eu am trăit 5 ani într-o instituție, nu într-o instituție, pentru că, hai să știi, are De Gaulle o poveste care spune așa, e uluitor cât de docil devin oamenii în momentul în care au un credit în bancă. Știi? Da, foarte corect. Ok. Și atunci eu degeaba vin și spun, e inutil să-ți fie frică. Că se pot întâmpla o grămadă de lucruri. Bucură-te. Simte-te liber. Simte-te calm. Da? Pentru că creditul ăla din bancă, fie că mi-e frică și sunt îngrijorat, fie că îl tratez cu oarecare indiferență, există. Da. Și alegerea mea, din ce parte mă uit la el. Da? Și a fost alegerea mea să-l fac. Și a fost alegerea mea să-l fac. Da. Genial. Bun. Da. Și atunci degeaba vine un lider să spună, uite, gata, hai să terminăm cu prostiile astea. Da. Că nu-l crezi. Că experimentarea stărilor, să le spunem pozitive, e o poveste individuală. E o poveste personală. Eu trebuie să experimentez. Dacă nu am iubit niciodată, degeaba am spus, mamă, ce mișto să fii îndrăgostit. Atunci bine. Dacă zici tu, așa o fi. Și e nevoie de efort personal. Și efortul ăsta personal nu înseamnă să iau o pastilă și să mă trezesc într-un fel. Nu, am nevoie de un efort personal care durează săptămâni, luni, poate ani. Și trebuie să am răbdare și să-mi acord timp. Dar efortul ăsta personal în ce sens trebuie făcut? Adică
Efortul personal e așa. Mă preocupă dezvoltarea mea personală? Dezvoltarea mea spirituală? Da. Dacă mă preocupă, atunci trebuie să, nu doar așa, îmi pasă. Nu, trebuie să merg mai departe cu lucrurile astea. Ce înseamnă să merg mai departe? De exemplu, să consult un psiholog. De exemplu, nu e să citesc o carte care să mă prindă și să mă facă să mă comport altfel. Da? Să mă duc la biserică. Să am un grup de prieteni cu care discut despre ceva. Să mă duc să văd un film care să mă încânte, să trezească în mine un sentiment. A fost filmul ăla, Avatar, da? Avatarul, 80% din filmul ăla a fost desen animat. Absolut. Genial. În urma Avatarului, 100 și ceva de persoane s-au sinucis ca să ajungă pe Pandora. Cum adică? De ce să ajung? Stai puțin că nu da, înțeleg. Pandora era locul unde se desfășura acțiunea. Da, și dar asta unde era o planetă în E o planetă fictivă, da, dar planeta asta fictivă avea niște caracteristici despre care vorbesc, de exemplu, tradițiile arhaice. Comuniune cu natura, da, toate lucrurile alea. Celebrele mituri cu epoca de aur a omenirii. Exact. Și atunci oamenii s-au sinucis ca să ajungă pe Pandora, să trăiască, da? Despre asta vorbim. Adică în noi există povestea asta de frumusețe, de trăit în felul ăla. Da? Și ne poate duce la lucruri extreme. Da, dar eu tot mă gândesc ce goluri trebuie să ai în cap ca să te sinucizi, să intri în comuniune cu natura de pe Pandora. Mă rog, dacă era în comuniune cu natura de pe Pământ... Ca să te sinucizi ai nevoie de o mare putere. Acolo se... Da, știu. Aici sunt de acord că sinuciderea nu e chiar un act de lașitate, cum spun În niciun caz. În niciun caz. Chiar îți trebuie mult. Adică nu e vorba doar de frica de moarte, e vorba de instinctul de conservare, care e fundamental. Exact. Trebuie să trec peste acel instinct de conservare. Deci și culmea, frica e capabilă să treacă. Tocmai că unii se sinucid de frică. De frică că li s-ar putea întâmpla lucruri mai cumplite decât moartea. Da. Că sunt foarte posibile. În general, lucrurile extreme nu sunt bune. Da? Trebuie să am o cale, da, o bandă pe care să funcționez. Da, să mă mai duc și în stânga și în dreapta, dar trebuie să am o bandă din asta, de bine. Și pe banda aia trebuie să-mi desfășor viața. Și banda aia e o poveste personală. Cum o aleg, unde vreau să ajung, care e visul meu, cum mă poziționez în societate. Adică sunt un sărac, de exemplu, dacă nu știu sau nu mă gândesc la care e rostul meu pe lume. De ce sunt eu pe lumea asta? Sunt așa degeaba? Adică sunt un joc al cosmosului, a universului, sau cu adevărat însemn ceva pentru cineva mai mare ca mine pe pământul ăsta? Și dacă însemn ceva, altfel mă tratez. Da? Adică nu existau poveștile astea de frici la societățile arhaice, nu există. E normal să-ți fie frică de un lup sau de o haită de lupi, dar de o haită de lup și atât. Un lup singuratic nu e atât de înspăimântător. Exact. Și nu port poveștile astea după mine, pentru că aici e altă treabă. Port povești de frică după mine. Nu port povești de frică. Mă opresc la un moment dat din fugă și văd pe unde sunt. Și mă restructurez, caut ceva. Deci e responsabilitatea mea să trăiesc frumos, să scap de frică. Că povești din astea, frica de avion, ok, genial, minunat. Și dacă ți-e frică de avion... Eu personal am frică de înălțime, exact ce ai frica de înălțime, repetăm, da? E o poveste care, bun, dar și asta se poate rezolva. Adică, pentru că sincer. Curajul e considerat a fi opusul fricii, da? Da. Bun, dar frica e o poveste cognitivă. Nu, eu cred, scuză-mă, curajul e un control al fricii. Nu e control al fricii. Nu poți să controlezi... Nu poți să scapi de frică. Ba da, poți să scapi de frică. Bineînțeles că poți să scapi de frică. Poți să o înțeleg. Gândește-te că ai frica de agorafobie, da? Frica de spații deschise. De spații deschise și de mulțimi. Da. Genial. Poți să scapi de chestia asta? Bineînțeles că poți să scapi de chestia asta. Nu am, deci nu. Da, dar sunt tehnici prin care eu pot să scap. Sau frica de lift. În sensul de claustrofobie. Da? Bineînțeles că pot să scap de lucrurile astea, evident. Pot să scap de cele mai multe frici, inclusiv de frica de moarte, dacă înțeleg care e povestea. Și atunci fac ceva cu treaba asta. Adică e de evitat să trăiesc în frici, că nu folosesc la nimic. Bun, și atunci hai să ne întoarcem la subiectul emisiunii. Da? Deci România 2050. Până în 2050 nu cred că avem șanse să scăpăm așa de frica asta națională care ne
ne sufocă în prezent. Eu cred că e vorba de generații aici. Eu nu cred că e atât frică cât o poveste de pasă în spate. Adică de bun simț? Nu exagerat? de bun simț, să-i spunem de poveste de conservare. Nu de bun simț. Da, că ieși în stradă în București și îți faci o imagine destul de rapidă despre bunul simț. Da? Ok. Dar nu despre asta e vorba. E vorba că, ok, poți să rezolvi ceva? Nu. Și atunci mă dau în spate. Da, asta e situația. Nu cred că e atât de dramatică povestea fricii. Da? Adică sunt cazuri clinice raportat la populație, nu știu dacă... E un fenomen chiar atât de masă. Exact. Că românii sunt mai degrabă depresivi decât fricoși. Știi? Și, na. Adică, da, sunt oameni cărora le e frică. Le e frică să nu se îmbolnăvească, le e frică să nu-și piardă jobul, le e frică să nu păzească ceva copilul, le e frică să nu-și piardă scaunul, le e frică de tot felul de DNA nu prea le e frică. Sau le e frică, dar așa... Nu. Dacă a devenit... Adică dacă în CV îți trece că... Da. Am trecut pe la atunci nu mai e o poveste să-ți fie frică. Da. Și mai mult decât atât, DNA-ul e făcut e dedicat. Da, păi tocmai de asta zic. DNA-ul e o structură... Nu e vorba că nu ți-e frică de lege, de faptul că poți fi prins că ai încălcat legea. E frică, nu mai există frica aia de, cum să spun, de oprobiu public pe care l-ai într-o societate civilizată. Asta se numește nesimțire. Aici e o poveste. Lipsa de frică e și... Da, lipsa de frică nu înseamnă... Lipsa de frică nu e egal nesimțire, da? Dar povestea asta, că nu-mi pasă de ce spun oamenii despre mine, e nesimțire. Adică nu pot să stau am un marele rift galactic între mine și tine și mie nu-mi pasă de chestia asta. Dacă DNA-ul e făcut pentru mine... Mă refer la faptul că nu le pasă că sunt corupți și dovedit că sunt corupți. Sau că să-ți mai spun dovediți că sunt hoți. Mie nu mi se pare că corupția e cea mai mare problemă în România. După părerea mea, prostia, incompetența și impostura sunt mult mai grave decât corupția. Da, dar sunt rezultate ale corupției, Cătălin. Da. Pentru că atâta timp cât un tip care vremelnic ocupă un post de putere, da? Își aduce ca un fel de curte tot felul de rude, neamuri și prieteni fără nicio calificare, fără niciun fel de pricepere la ceea ce ar trebui să facă. Da. Deja și asta o face din cauza pentru că e corupt, adică, cum să spun, pentru că vrea să perpetueze un sistem în care nu îl deranjează nimeni. Evident că da. Da, e o corupție la urmă. E o poveste de mii de ani. Da. Da? Lucius Cornelius Sila, 79 înainte de Hristos, a murit. Da. A fost dictator în Roma. Și a reorganizat armata romană astfel încât a făcut o grămadă cea de mai lucruri, puternică dar când a renunțat la dictat, povestea pe care o știu eu spune că un plebeu l-a scuipat. Și el atunci a spus, sunt ultimul om de pe lumea asta care renunță la putere de bunăvoie. Bun. Care sunt pârghile prin care îmi conserv puterea? Dacă vreau să fiu la putere, că e mișto să fii la putere dacă nu știi despre tine. Pentru că și atunci, uite, să angajez oameni mai slab pregătiți ca mine care să nu mă contrazică. Da. Yes, man. Da, yes, man. Da, angajez yes, man. Tot așa mi-a plăcut o chestie, că oamenii nu pleacă din companii pentru că sunt companiile nasoale, ci pentru că sunt managerii nasoli. Și chestia asta, după părerea mea, dar eu nu sunt specialist în economie. Între manager și lider e o diferență foarte mare. Acum, eu personal aș prefera un lider. Care nu trebuie să știe ce se întâmplă într-o televiziune, dar știe să conducă, de exemplu. Da? Da. Știe să-și motiveze oamenii, să le asculte ideile. Managerul, ok, hai că o învârtim, să vedem cum o facem. Dar nu, în general, dacă vorbim de multinaționale, acolo totul e pe proceduri. Adică, la urma urmei, cred că o să ajungă în curând să fie conduși de un computer care are în memorie toate procedurile pe care trebuie să le aplice în cele mai diverse Evident situații. Că da. Dar dincolo de proceduri, dacă eu sunt manager într-o companie, indiferent dacă e națională sau multinațională, și comportamentul meu față de oameni nu e cel potrivit,
creez o poveste în plus. Da? Și nu pot să dau vina pe un calculator, dar pe un om pot să-i spun. Da, pentru că omul are percepția lui total subiectivă, întotdeauna. Evident. Și atunci sunt două povești. Unu, să-mi schimb percepția, da? Sau să fac ceva în legătură cu omul respectiv. Sau să plec. Hai. Da, bine, e cea mai normală ieșire la un moment dat, dintr-o situație în care nu te și o ieșire absolut onorabilă. Da, adică eu pe pământul ăsta am de dus multe bătălii. Exact. Nu trebuie să-mi pierd energia. Și timpul în lupte pe care nu pot să le câștig sau evident, pe care nu are sens să le duc. Evident. Pentru că nu poți să te bați tu cu o multinațională. Nu are sens. Nu, nici măcar povestea cu David și Goliat nu se aplică aici. Nu se aplică nimic. Este inutil. Am citit un articol la un moment dat despre medicii din Statele Unite, unde activitatea medicală este foarte bine procedurată. Da? Spunea așa, o promoție de universitate de medici în Statele Unite se sinucide. 400 de medici pe an în Statele Unite se sinucid. Din cauza poveștilor care sunt acolo. Procedurale. Că-s procedural, că e presiune, că e timpul de muncă. E presiune. Uite, un foarte bun amic de-al meu, un doctor, mi-a spus că singura țară din lume în care se mai fac acum descoperiri avansate în medicină e China. Da. Pentru că nu există malpraxis acolo. Da. În rest, în toată lumea, malpraxisul pur și simplu îi strânge pe toți. Incredibil. Bun, lipsa malpraxisului poate duce la abuz. E adevărat. Adică, nu, cele mai mari descoperiri în medicină... Bine, cinstiți vorbim de China. Da. Cele mai mari descoperiri în medicină s-au făcut în timpul războaielor. Da. Și atunci, în timpurile în care trăiesc, mă duc la doctor. Nu? Ok, eu știu ce mă face ăla, hai să... Și uite, fă și injecția asta. Da. Ok. Bine, atunci... apropo de injecția asta, știi că România a devenit terenul de testare pentru toate multinaționalele astea. Da, asta... Bine, se face cu acordul oamenilor, se primesc niște bani, dar e, cum să spun, mi se pare un pic degradant așa ca... Sunt două povești. Una, e o poveste, e o treabă degradantă la nivel social sau la nivel personal. Și nu, întrebarea nu e pentru... Da? Nu, la nivel de percepție a României în plan mondial. Percepția României în plan european, cel puțin, e a unei țări de mâna a cincea. Bananiere, corect. Da? Bun. Da. Dacă oprește un danez, un autocar de români și face ce au făcut danezii cu ei și tu dai replica ta la povestea asta pe o rețea de socializare, da, care ești tu ocupi o poziție oficială a statului român, ai o poveste nasoală în spate. Da? Asta e percepția. Percepția despre noi se creează cumva. Nu o creăm noi, în primul rând. Nu. Adică prin reacțiile pe care le avem la incidente de genul ăsta. Da, asta da. Și lipsa unei reacții e o reacție în Evident sine. că da. Evident adică că da. le dă Ascultam, eu nu mă prea uit la televizor, în fine. Ascultam la radio povestea pe care a vicepremierul maghiar cu datul pumnului în masă. Da. Poți să spui, bine, prietene, nu e o valoare europeană să dai cu pumnul în masă. Politically corect. Da, suntem politically corect, dar politically corect... Vezi că, din fericire, această imbecilitate e pe cale să moară. În Statele Unite, culmea, cei care au creat. Deci e foarte posibil ca să dispară încetul cu încetul din toată... Adică eu am un lucru așa, dacă eu mă comport ok cu tine, minima decență spune ca tu să nu sar calul. Exact. Da? Da. Ok. Dacă stabilim amândoi lucrurile astea, pentru că ideea care-i? Sunt mai multe lucruri care ne apropie decât care ne despart. Și atunci hai să vedem care sunt lucrurile care ne apropie. Putem să ne comportăm ca doi oameni sănătoși la cap, sau ca două țări normale, sau ca două continente normale. Putem. De ce să nu facem lucrul ăsta? Nu putem. Nu putem și am să spun, cred că tot vorbim de cicluri aici. Apropo de ce spuneai de amigdală, de creierul reptilian, sunt momente, probabil, nu știu, sunt cicluri în care ăsta preia puterea. Îi se pare, nu știu dacă ai
văzut în ultimii 2 ani s-au făcut, 2 ani, s-au făcut foarte multe documentare despre primul război mondial, că a fost centenar. Da. Și ideea comună tuturor a fost că nimeni nici măcar istorici de marcă, experți, nu prea înțeleg de ce a plecat războiul, de la ce a pornit. Așa este. Că asta știu și nu eu. avea niciun fel de bază, adică exista un echilibru instabil la nivel european atunci, dar nu era atât de instabil încât un simplu asasinat politic să arunce Europa în ceea ce a urmat după aia. Da, păi războaiele n-au nevoie de lucruri din astea. Și atunci, al doilea război de la ce a plecat? Asta zic, deci vorbim, tocmai se încheia la Belle Époque sau era în plină glorie la Belle Époque, atunci. Era un val de... Cum ar veni, trăiau oamenii bine. Trăiau oamenii bine, creau bine. Hai să le băgăm mâna în acvariu. Gândește ce curente artistice erau în vogă atunci. Da, așa e. Deci, și totul a sărit în aer. Exact pe chestia asta îți spun, apropo de bătut cu pumnul în masă, eu cred că există perioade în care ne ia Dumnezeu mințile la toți. Da. Când se ridică, nu știu ce, Tyrannosaurus Rex din creier, urcă așa peste masă și începe să... De regulă Dumnezeu ne ia mințile când ajungem să avem poziții care ni se par mesianice, știi? Adică, bă, ce sunt eu acum? Da. Frate, de la mine începe Gogul lumea. de la sculărie. Exact, asta e. De la mine începe lumea. Adică tot ce a fost, bă, nu, vin eu acum și fac asta. Atunci, da, Dumnezeu ți-a luat mințile. Da, nu la toți ne ia Dumnezeu mințile. Nu toți. Da, dar din păcate, dacă ia în mințile liderilor noștri, se ajunge la ce s-a întâmplat acum 100 de ani. E posibil să se întâmple și chestia asta. De liderii noștri depinde, nu? Apropo de ce spuneam, de documentarele pe care le-am văzut, am rămas siderat văzând corespondența de toți regii, împărații Europei erau neamuri atunci, da? Toți erau veri, toți erau... Bine, care în al doilea război mondial deja se cam curățase scena regalității europene. Da, erau rude. Da. Nicolae al II-lea cu Kaiserul Germaniei erau verișori. Și cu George al V-lea. Erau veri primari. Da, și tocmai în ideea că ei, din punct de vedere dinastic, familial, n-ar fi avut nimic de împărțit, cei din spatele lor au găsit ei că parcă e ceva de... Da, mă rog, e o chestie care încă o dată. aruncat în aer... A aruncat în aer tot. Bine, din punct de vedere istoric, pentru noi românii a ieșit bine primul război mondial. Evident că da. A fost poate cea mai, cu excepția ăstea, cea mai mișto perioadă din istoria României. Eu cred că, uite, perioada asta în care trăiesc eu acum, în zilele astea, e o perioadă la fel de interesantă ca atunci, după primul război mondial. Vezi că interesant, am mai discutat noi chestia asta, e un blestem la chinezi. Ok. Vremurile interesante. Da, poate fi și un blestem. Dar eu spun așa, mă gândesc așa, o perioadă ca asta în care trăiesc eu, când nu mai ai valori, nu mai ai sisteme de raportare, e o cea mai potrivită perioadă în care pot să mă dezvolt personal. În care pot să mă dezvolt asta spiritual. o faci tu pentru tine. Păi da, dar nu sunt numai eu pe pământ. Ești și tu și încă 16 milioane, 20 câți români ori mai fi, care dacă vor să facă lucrul ăsta, o pot face. Da? Când cineva vine și te oprimă, că nu mai, adică ai cunoașterea, ai acces la informații, ai tot ce vrei. Da? Ai toate condițiile ca tu să te dezvolți spiritual. Poți să o faci. Și asta e perioada în care poți să o faci. Și noi, și basarabenii, că sunt în aceeastră situație, că e Dodon sau cine o fi acolo, toți sunt în aceeastră. Basarabia e și oprimarea culturală rusească. Oprimarea culturală în România e făcută de români. Da, adică, parcă e mai ușor de suportat dacă e în propria ta limbă și pe propria ta e la fel de nasol. Tradiție. Educația costă, peste tot. Prostia costă exponențial mai mult. Hai să râzi, educația în România s-ar putea să nu coste atât de mult, ținând cont că
ai acces la enorm de multe, cum să spun, baze de date. Surse de informații, da. Și surse de informații, Da. exact. Da, așa este. Simplu fapt că, uite, mă uitam în Bucovina noastră dragă, amândoi suntem de acolo, există enorm de multe biblioteci rurale. Da. În toate satele, comunele aproape, există o bibliotecă cu mii de volume. Așa este. Nimeni nu îi împiedică pe oameni Evident că da. să citească. Bineînțeles. Da, așa e tot. Da, dar eu mă refeream la învățământul instituționalizat. Învățământul instituționalizat, noi am mai vorbit asta. E catastrofic. Dar, dincolo de povestea asta, pentru dezvoltarea mea, da, orice sursă e utilă. Pentru dezvoltarea mea. Pentru că scopul meu ăsta este. Adică, în momentul de față și încă vreo 3 generații de aici încolo, nu cred că noi ne vom ridica în gașcă. Așa. Bă, o să avem... Nu. Va trebui să facem eforturi în grupuri mici sau individual. Că asta e vremea. Da, nu ai numai senzația că, și o să te rog să a zburat timpul, mai avem puțin, pe final, dacă noi avem grijă de noi înșine, crezi că e suficient, cum să spun, să devenim ca un exemplu personal pentru alții? Da. Ca chestia asta să devină virală? Da. Că tot e la modă Da. termenul? Da. Și pot să-ți dau un exemplu viral, adică la modul propriu. Da? Adrian Văncic, actorul, a făcut pentru o poezie în 20 de ore 2.600.000 și ceva de vizualizări. Da. Ok. Prezența mea într-un fel, într-un anumit loc, determină o schimbare. Informația nu se transmite doar prin mijloacele pe care noi le cunoaștem. Da? Există și o altă transmitere. Da? Corpul emite fotoni. Stările, creierile sunt setate să funcționeze pe principiul pendulelor. Da? Dacă pun 3 pendule, 5 pendule la o aceeași înălțime și le bat de fazat, după o bucată vor funcționa sincron. Creierile tind să se stabilizeze pe frecvența cea mai stabilă. Da? Ok. Cel mai ușor o fac pe frecvențele care țin de stările de calm. Deci dacă eu am o stare de calm, am o stare bună, sunt bucuros, da? Determin o schimbare în jurul meu prin doar prezența mea. Și asta sunt lucruri făcute în laborator. Adică nu e sminteală cu șarlatanie și cu... Nu, cu bază științifică. E cu bază științifică. Lucrurile astea așa se întâmplă. Și dacă fiecare produce o schimbare în el, atunci... Dar nu pot să am o atitudine pasivă dacă vreau ceva. Adică dacă vreau să recoltez toamna grâu, nu pot să stau primăvara în cârciumă. Dacă vreau să ajung doctor în științe, nu pot să chiulez de la școală sau să nu... și așa mai departe. Dacă vreau să progresez, să fac, am nevoie de acțiune, adică am nevoie de un gând, de un vis și de o acțiune, neapărat. Nu merge altfel. Adică, spunea cineva, Dumnezeu nu lucrează prin minuni ca Iisus Hristos. Dumnezeu lucrează prin oportunități. Da? Și ca eu să prind oportunitățile, trebuie să fiu pregătit. Că dacă nu sunt pregătit, s-a terminat povestea. Cum spunea românul de când se știe, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în traist. Exact. E același lucru. Da. Da? Da, Cătălin Iriciuc, îți mulțumesc foarte mult. N-am terminat nici pe departe tot ceea ce mi-a propus, așa că face plăcere să te mai invit în curând încă o dată, ca un cadou de Crăciun pentru telespectatorii noștri, pentru că discuțiile noastre sunt absolut savuroase și îți mulțumesc pentru acest lucru. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost România 2050. Vă aștept din nou vinerea viitoare de la ora 21. O seară frumoasă!